Salutare tuturor, eu sunt Victor și lângă mine este Andrei. Salut! Și astăzi vrem să facem un videoclip din seria care am făcut și videoclipul cu Clash of Clans. Seria este aceasta în care analizăm jocuri și vedem ce update le-au stricat sau dacă le-au stricat. În acest episod vrem să vorbim despre Clash Royale, un joc care a fost foarte popular în 2017 și până în 2018 sau 2019, cel puțin a fost jocul anului 2016, dar nu era prea popular pe atunci. Atunci au început cam toată lumea pe la finalul 2016, dar oricum, sigur tu și cu prietenii tăi te jucai acest joc, trebuie să recunoști. Dar înainte de a începe videoclipul, vrem să le mulțumim celor doi abonați noi ai episodului. Îl avem pe Robert 2M și Octavian. Vă mulțumim pentru că ați venit pe canalul nostru și v-ați alăturat comunității clătitelor, să zicem așa. Și fără a mai lungi foarte mult această introducere, haideți să începem. Ei bine, haideți să începem cu clasicul început. Ce este Clash Royale? Ei bine, Clash Royale este un joc care a fost creat de compania Supercell pe data de 2 martie 2016. Și în anul în care a fost creat, a fost și jocul anului. Foarte multe persoane au descărcat jocul și au dat nu toate, dar foarte multe dintre recenzii erau pozitive. Acest joc este un joc de strategie. Tu aveai castelul tău, unde stătea regele, și alte două turnuri unde stăteau prințesele, care ele trăgeau cu niște arcuri care te protejau de inamici. Și inamicul era la fel. Dar, ceea ce este interesant este că atunci când se distrugea primul tău turn, regele și-a activat turnul și dacă cineva se apropia de regele ataca și el. Cum puteai tu să distrugi turnurile? Ei bine, trebuia să pui cărți. Cărțile le obțineai din chesturi și erau foarte multe cărți. Și, pe parcurs ce avansai în arene, puteai să câștigi alte cărți. Dar nu toate cărțile picau normal. Unele cărți erau comune, care picau cel mai des. Alte cărți erau rare, care picau un pic mai rar decât comunele, că doar de aia se numesc rare. Următoarea raritate era Epic, care era destul de rar să-ți pice. Și ei mai târziu, după ceva timp după ce jocul a fost lansat, au lansat și altă raritate, care era Legendara. Legendara pica foarte greu și erau, în mare parte, toate legendarele erau foarte bune, erau doar legendare, adică nu erau comune. Legendar înseamnă ceva foarte bun. Și pe atunci te flexai foarte mult când aveai un legendar, deoarece v-am zis, nu pica așa foarte des. Și să nu mai spun că dacă vrei să le cumperi de pe shop, costau destul de mulți bănuți. Dar dacă Clash Royale era atât de popular pe atunci, s-au gândit să adauge un feature nou. Un chest care îl primeai doar făcând battle-uri. Acele battle-uri îți dădeau câteva medalioane și acele medalioane le adunai cu prietenii tăi din club și făceai un cufăr al clanului. Acest cufăr al clanului depindea de unele nivele. Gen, puteai să ai ori la nivelul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sau 9 și în final 10. Nivelul 10 era maximul și din acela era o șansă foarte, foarte mare să pici o legendară. Dar când s-au gândit să-l scoată, atunci s-a cam terminat era Clash Royale-ului. Cei de la Clash Royale s-au gândit să înlocuiască Clan Chest-ul cu Clan Wars. Era, cum zic eu, o bătălie a clanurilor. Poate dacă vă jucați Clash of Clans știți ce e aia. Dar mai bine zis, era o zi în care făceai diferite moduri de joc. Te băteai contra oameni din întreaga lume, ca un battle normal, și erau mai multe moduri. Și dacă câștigai acel mod de joc, primeai un cufăr, din care îți pica cărți. Dacă îl pierdeai, tot primeai un cufăr, doar că mai slab. Din acele cufere putea să-ți pice niște cărți. Cărțile acelea erau puse într-un loc. Și după ce tot clanul juca acele battle-uri, erau vreo 2 sau 3 maxim să joci, și după ce se termina acea zi, venea ziua bătăliei. Îți făceai un deck cu cărțile adunate și te băteai cu mai multe clanuri. Sau doar cu un clan, nu mai țin nicio minte. Că nu m-am jucat atunci, v-am zis că și eu m-am lăsat. Și apoi cine câștiga era câștigătorul. Felicitări, ai primit un cufăr. Și ghici ce?
din cufărul acela nu spica de multe ori o legendară. Depindea de liga care erai, puteai să fii Bronze League, Silver League, Gold League și ce ligă erai tu îți dădea un chest mai bun. Și tu să zicem că erai la bronz, îți dădea un chest foarte slab dacă câștigai. Și nu era ca clan chestul. Foarte multă lume, inclusiv eu, m-am lăsat de joc. Doamne, ce tot scap! Am scăpat magnet. Nu mai scăpa! Și nu este doar atât. Clash Royale s-a zis ceva de genul: hei, dacă totuși le-am stricat jocul, hai să-l stricăm și mai mult și să adăugăm PES-ul. PES-ul era, știți voi ce e un PES doar, era, cum să zic eu, o înlocuire a Crown Chest-ului. Crown Chest-ul era un chest care odată la 10 coroane îl primeai și avea un mic countdown de vreo, să zic așa, 6 ore, 7 ore și după aia puteai să-l iei iar. Dar ei au înlocuit aceste Crown Chest-uri cu Season PES și Season PES-ul ăla de bronz, adică silver, de argint, conținea numai porcării, adică numai un chest, același tip de chest, Crown Chest-ul. Și dura o eternitate să le faci. Dacă n-aveai PES-ul, dura între vreo 2 PES-uri, încă 7 ore și după aia puteai să faci celălalt tire. Și numai Crown Chest-uri. Și în final, după ce terminai tot PES-ul, primeai un Lightning Chest, în care spica garantat o legendară. Ceea ce zic că se merită. Dar stați un pic, la Gold PES primeai o mulțime de chesturi, skin-uri pe turnuri și un emoticon gratis, numai la 25 de lei. Dar stai puțin, avem cumva un joc care nu mai joacă nici nea Petrică după munte? Nicio problemă, haide să adăugăm Clan Wars 2. Ei bine, pot să spun că eu m-am jucat prin vară foarte mult. Chiar mi-am luat 2 PES-uri, PES-ul acela cu nucile de cocos, dacă nu mă înșel, și cu pecaul care, un emoticon cu pecaul care sorbea așa dintr-un suc de la așa și ți arăta cu ochiul ca și când haha fraiere, uite că eu te-am bătut. Și un PES cu Mega Knight, cu un tower skin foarte fain cu Mega Knight-ul și un emoticon cu arcașa care trăgea așa cu arcul în tine, foarte fain emoticonul. Dar când s-a băgat Clan Wars 2, eu nu m-am mai jucat, efectiv m-am plictisit de joc. Adică, frate, nu mai avea același hype, pentru că Clan Wars 2 cred că a devenit foarte complex, trebuia să știi o grămadă de chestii pentru a te juca. Nu mai era pentru toți fraierii ca noi, care ne jucam doar pentru trofei și dădeam 2-3 battle-uri odată la 3 săptămâni. Deci era foarte nasol să te joci și de-aia ne-am lăsat și noi, eu și cu Andrei. Și Clan Wars 2-ul acesta a devenit foarte viral, chiar dacă multă lume deja se lăsase, unii chiar s-au apucat și cred că unii chiar zic că Clan Wars 2-ul este o chestie bună, dar după mine nu e deloc bun. Și eu vă recomand să nu vă mai jucați Clash Royale dacă încă vă mai jucați, deoarece e o mare pierdere de timp. Dar dacă vă chiar vă place și aveți ce face, puteți să vă jucați. Aceasta e doar recomandarea mea. Deci să nu tratați asta în serios dacă cumva dacă voi încă vă mai jucați. Dar aceasta e strict opinia mea, nu vreau să vă supăr pe niciunul dintre voi care încă vă mai jucați. Și întrebarea este Clash Royale un joc mort? Răspunsul este, bineînțeles, da! Sper că în videoclipul de astăzi v-am lămurit cu câteva lucruri. Dacă mai vreți să facem videoclipuri de genul ăsta cu jocuri uitate și chestii de-astea, nu uitați să spuneți în comentarii. Încă o dată îi mulțumesc lui Octavian și Robert că s-au abonat la noi. Și da, noi ne vom revedea data viitoare. La revedere!